Și vom vorbi despre o carte cu totul și cu totul specială. Este vorba despre cartea celor 5 cercuri, Miyamoto Musashi, Go Rinosho, cred că am pronunțat bine, cât de cât. În cadrul evenimentului 5 cercuri, 2 săbii, o carte. Invitații noștri din această seară, să-i spunem, deja e aproape ora 19, invitații noștri din această seară care au binevoit a fi alături de noi și de la care cu siguranță vom afla lucruri deosebite, lucruri interesante. Domnul Dragoș Chiric, și imediat o să fac și o scurtă prezentare a domniei sale, și de asemenea Bogdan Brumă, traducător din colecția Zen, un prieten drag, apropiat al editurii Herald. Și din clipă în clipă îl așteptăm și pe domnul Petros Horasangian, un împătimit în ultima vreme al studiului culturii nipone, care se afla în urmă cu câteva minute la o altă editură, într-o altă lansare, și mi-a făcut semn că vine imediat. Deci, din clipă în clipă trebuie să vină și dânsul. Să spunem că această carte, cartea celor 5 cercuri de Miyamoto Musashi, a apărut în a doua ediție în colecția Zen, Budismul Zen, a editurii Herald. Cum am spus, revenim la invitații noștri și la o foarte scurtă prezentare. Domnul Dragoș Chiric spune: am început studiul artelor marțiale în anul 1988 cu disciplina judo, iar în 1989 am trecut la karate și aikido. În 1994 am descoperit tradițiile marțiale clasice japoneze, intitulate în mod general Koryu. Prima tradiție pe care am studiat-o a fost Takeda Ryu Aiki Jujutsu. Să-mi spun... Corect. Mersi, să-mi spuneți dacă pronunț corect. Undeva prin 1995 am făcut vreo 6 luni de Shotokan, iar se pronunță karate, da. Exact. Dar n-am continuat. Bun, revenim. De-a lungul timpului am studiat, spune domnul Dragoș Chiric, sub îndrumarea mai multor maestri renumiți atât în Europa cât și în Japonia. Dintre aceștia doresc să-i amintesc pe domnul Mircea Boldea, Dan Corneliu Ionescu, 8 ani Aikido, Nakamura Hisashi, 10 ani Aiki Jujutsu. În 2005 am început studiul tradiției marțiale fondat de celebrul Miyamoto Musashi, cunoscută sub numele de Kyoho Niten Ichi Ryu Kenjutsu. L-am avut ca profesor pe cel de-al 11-lea păstrător al tradiției, Soke Iwami Toshio. De la Miyamoto Musashi până la Iwami Toshio a fost o linie neîntreruptă de maestri. Asta înseamnă o tradiție autentică, spune domnia sa. În noiembrie 2006 am fost numit Kyoho Niten Ichi Ryu România, Shibucho înseamnă responsabil pentru o anumită țară, a respectivei școli. Al tradiției respective. De asemenea, o altă tradiție pe care o studiez, spune domnia sa, și predau, este Daisha Shinkageriu. Shinkageriu, exact. Fiind discipol direct al cel de-al 13-lea soche al acestei tradiții, Yamakita Takenori Sensei. În momentul de față predau aceste tradiții marțiale în cadrul asociației sportive Seibukan. Fără îndoială, opera cea mai cunoscută a lui Miyamoto Musashi este Go Rinosho, cartea celor 5 cercuri, scrisă în anul 1645, cu doar câteva săptămâni înaintea morții sale și adresată discipolului său Terao Katsunobu. Socotită cartea de căpătâi a luptei cu sabia, Kendo, cu siguranță un cuvânt, un termen de care ați mai auzit, aceasta poate fi considerată deopotrivă un clasic despre artele marțiale în general, întrucât abordează atât principiile luptei individuale, cât și pe cele ale confruntărilor dintre armate.
Miyamoto Musashi a scris despre arta luptei cu sabia în așa fel încât învățătura sa poate fi urmată atât de un începător, cât și de către un maestru în kendo, desigur, la diferite niveluri de performanță. Este și o vorbă în Japonia, ca să vedeți importanța acestui autor, personalitatea foarte puternică, aș spune covârșitoare, a acestui autor, Miyamoto Musashi, care a scris cartea celor 5 cercuri. În Japonia se spune, înainte de Musashi, niciun Musashi, după Musashi, niciun Musashi. Exact. Aș vrea să întreb pe domnul Dragoș Chiric, care, bineînțeles, prin natura activității dânsului, începută cu foarte mulți ani în urmă, a fost apropiat de personalitatea și de opera lui Miyamoto Musashi. Care este legătura dumneavoastră cu Miyamoto Musashi și cu tradiția marțială fondată de acesta? După cum ați spus deja, am început în 2005 să studiez școala fondată de Miyamoto Musashi, tradiția marțială pe care acesta a fondat-o. Am mers în Japonia de mai multe ori, m-am antrenat acolo cu oamenii care aveau transmisie directă de la un maestru la altul pe această linie și în 2006 mi s-a dat dreptul să predau această școală în România, iar de atunci tot fac acest lucru. Predau arta sabiei în București. Aceasta este legătura cu Miyamoto Musashi, pe scurt. Dincolo de asta, dumnealui Miyamoto Musashi are o operă fabuloasă, care, din punctul meu de vedere, trebuie studiată de orice practicant de arte marțiale, indiferent dacă este practicant de arta sabiei sau de karate sau aikido sau altă disciplină marțială, pentru că Dorin Osho, lucrarea respectivă, se adresează tuturor practicanților, indiferent de stil, și mai mult de atât, se poate fi folosită cu succes în business. Da. Gorin Osho este studiat la universități de renume din lume ca fiind o carte de strategie, dincolo de a fi doar o simplă carte de luptă, de strategia luptei, este și o carte de strategie a războiului. Și cum în business de cele mai multe ori este ca și cum ai fi pe câmpul de luptă, atunci se poate face o trecere de la o zonă la alta, destul de ușor. Și eu mărturisesc că am citit cartea, aș putea spune că am citit-o ca un soi de neinițiat, de neofit, de om care, să spunem, că ia pentru prima dată contact cu genul acesta de literatură. Cum ați simțit cartea și toate învățămintele lui Musashi? În sensul în care ele pot fi, după atâtea sute de ani, ar putea fi, că tot ați pomenit de strategie, ar putea fi actuale și în viața noastră de zi cu zi. Pentru că până la urmă el vorbește despre echilibru, vorbește despre foarte multă disciplină, vorbește despre înțelepciune. Da, așa este. Tratatul este practic și folositor astăzi. De exemplu, există în carte o mențiune despre a mișca perna sau a-ți face adversarul să se miște atunci când nu îți dai seama ce intenționează să facă. Acest lucru poate fi folosit oriunde în război. Faci o mișcare care îl face pe el să reacționeze. În funcție de reacție îți dai seama de potențialul său real. Asta este un lucru care îl poți găsi în Gorin Osho și care poate fi extrem de folositor, indiferent dacă ești în business sau dacă ești în război sau în sabie. Nu contează. El arată la un moment dat, cel puțin la începutul cărții, are și, hai să spunem, darul acesta de povestitor și povestește toate, sau mă rog, o parte din luptele pe care el le-a avut și ai senzația că ești în fața unui film și decurge un soi de scenariu. Practic, Miyamoto Musashi vorbește despre luptele lui și la un moment dat m-am gândit chiar dacă un lucru destul de important și dumneavoastră puteți confirma acest lucru, după aceea cu siguranță
ni-l va confirma sau infirma și Bogdan Brumă, care este maestru Aikido. Dacă important într-o luptă pentru a o câștiga este să te folosești de energia și de puterea adversarului. Așa cum se întâmplă în Aikido, de exemplu. În sabie lucrurile sunt puțin diferite. Am practicat Aikido destul de mult timp și lucrurile nu sunt chiar la fel. Adică, în Aikido este important să ai capacitatea să-ți interpretezi energia adversarului și să preiei forța lui pentru a o întoarce împotriva lui. În sabie lucrurile nu sunt așa. Forța nu este atât de importantă, pentru că sabia taie. Indiferent dacă tai cu putere sau tai cu viteză, sabia taie. Este mai puțin important. Ce trebuie să ai în sabie este să ai capacitatea de a reacționa la ceea ce adversarul face, de a interpreta corect ceea ce el urmează să facă, pentru că dacă interpretezi greșit, mișcarea adversarului nu ai a doua șansă. Sabia este o artă marțială care în Sengoku Jidai, adică în perioada războaielor din Japonia, era arma principală a samuraiului și o foloseau cu o îndemânare extraordinară. Dacă făceai o singură greșeală, nu aveai șansa să o ai și pe al doua. Adică nu e ca în box. Iau un pumn, dau un pumn, mai dai doi, mai trei. Nu. În sabie ai o singură șansă. Ai interpretat greșit ceea ce a făcut, ai murit. De aceea, cel mai important lucru în arta sabie este dezvoltarea psihică, dezvoltarea psihicului. Dar să poți să stai calm, să poți să nu intri în panică, să nu ai prea multă adrenalină care îți blochează activitatea creierului și implicit nu mai ai șansă să interpretezi corect. De aceea, în sabie, cred că cel mai important lucru este să poți să-ți păstrezi mintea așezată, liniștită, precum un lac pe care nu sunt valuri acolo. Cred că asta este cel mai important lucru în sabie. Bogdan Brumă, ce învățăminte ne oferă Miyamoto Musashi prin intermediul acestei cărți, chiar dacă anumite capitole din carte par ușor mai tehnice? Răspunsul este nicio învățătură. Absolut nicio. Singurul lucru care îl poate desprinde un om al societății occidentale din această carte este că pentru a ajunge la un rezultat superior trebuie să muncești foarte mult. Asta e tot. În rest, lucrurile alea sunt pentru mintea unui luptător, pentru mintea cuiva care este interesat să-și depășească potențialul mundan, pentru cineva care aspiră la perfecțiune, practic. Nu există, dacă luați fiecare pagină din această carte, acolo nu există o singură referire, un singur sfat sau o singură adresare către cineva care vrea să trăiască în lumea asta mergând la serviciu zi de zi, făcând bani, după aia plecând în corazieră și asta fiind tot. Deci nu este o carte pentru oamenii, așa zis, normali. Nu pentru oameni, este o carte pentru oameni foarte nemulțumiți, pentru oamenii care aspiră spre ceva dincolo de ceea ce lumea obișnuită, lumea materială îți oferă. Asta e un lucru care trebuie să fie foarte clar. Deci pentru omul care se târie practic prin lumea asta angoasat și chinuit și frustrat, cartea aceasta nu are niciun fel de învățătură. Absolut niciun. Și nu are niciun fel de, nu doar de învățătură, nu are niciun fel de adresabilitate. Aceasta este o carte care se adresează unor oameni care, după ce au muncit zi de zi foarte mult pentru a se perfecționa într-un anumit domeniu, fie acela sport sau, să zic, un artist de cir de la Cirque du Soleil sau așa, încă este nemulțumit. Simte că se poate mai mult și atunci vrea acel mai mult și nu știe cum să îl atingă cu mintea care o are. Da, exact. Deci,
în fiecare, în fiecare capitol, practic, în fiecare pagină, care există niște cuvinte speciale. Cugetați cu atenție la acestea. Meditați îndelung asupra acestor lucruri. Da? În ultimul capitol spune, nici după 1000 de ore de antrenament nu se atinge nici măcar minim. Deci e vorba de foarte, foarte, foarte multă muncă. Asta este singurul lucru care un occidental poate să-l desprindă în această carte. Strategiile, adică configurarea minții, referire la posibilitatea feed-ului sau a caracteristicile vieții, astea sunt niște lucruri care sunt zero barat pentru un occidental. Nu interferează cu mintea lui obișnuit, ca să înțeleagă măcar tangențial lucrurile care au legătură cu ce spune aici. Să zic așa, minim ai nevoie de măcar 40 de ani de viață desfășurată în condiții foarte speciale și cu muncă extraordinară ca să înțelegi măcar așa, tangențial, despre ce vorbim. Cine n-a trăit niciodată intensitatea unui conflict în care există o armă albă care poate să îți anihileze existența la cea mai mică mișcare, la o clipire, de sub o clipire de ochi, nu poate să înțeleagă tensiunea enormă care se naște în niște oameni în momentul în care sunt confruntați cu asemenea situație. Nu mai vorbim de săbii sau arme care au o anumită lungime sau care au un potențial de tăiere fantastic, cum este lama japoneză. Aș vrea să-l rog, pentru că cu siguranță lumea s-a întrebat ce se întâmplă cu acei domni îmbrăcați în kimonouri, să-l rog pe domnul Dragoș Chiric să ne explice despre momentul care va urma. Este vorba de o demonstrație, cumva ceea ce Miyamoto Musashi scrie în această carte, în cartea celor 5 cercuri, și după aceea să comentăm poate fiecare moment. Da. Și dacă este vorba despre o școală, poate sunt oameni interesați, pentru că noi... În Gorinosho, în capitolul Apă, intitulat Apă, sunt descrise 5 cărți și 5 metode de a lupta. Miyamoto Musashi spune acolo că nu există nicio altă carte dincolo de acestea și că este suficient, practic, dacă le știi pe acestea. Aceste tehnici sunt greu de dezlușit, chiar și pentru un cititor avizat. Adică un practicant de arte marțiale care încearcă să aplice, să înțeleagă ceea ce Miyamoto Musashi a descris în carte, este foarte, foarte greu. De aceea m-am gândit că pentru cititorii dumneavoastră ar fi foarte important să vadă exact ceea ce Musashi a vrut să spună în respectiva carte. După cum am spus, noi avem o transmisie de 12 generații neîntreruptă și tehnicile au fost predate de la un maestru la elev, de la un maestru la elev până în ziua de astăzi, și am să-i rog pe colegii mei să ne ajute cu o mică demonstrație. O să facem aici un culoar, deja există, da? În care o să încercăm pe cât posibil să demonstrăm cele 5 forme. Să ai grijă să... Așa. După cum am spus, vor fi în tradiția lui Miyamoto Musashi, sunt mai multe discipline, respectiv sabie scurtă, sabie lungă, două săbii, baston, jujutsu și jute. Asta este o armă mai deosebită. Colegii mei o să facă o demonstrație, o să demonstreze 4 forme de sabie contra sabie, o singură sabie, apoi o să demonstreze 5 forme de sabie contra două săbii. Da? Cele 5 forme de două săbii contra unei săbii sunt descrise în tratatul Gorinosho și o să avem ocazia să le vedem. În prima fază o să demonstrăm sabie contra sabie, 4 forme. Vă rog!
Acesta este un ritual. Fiecare antrenament începe cu salutul.
urmează prima gardă laterală. Și o tăiere pentru a încerca să spargă garda care stă fix încrucișată, să ajungă la adversar, să încearcă a se lovi vârfurile. Când se lovește vârful, adversarul deschide cu un cerc micuț, astfel încât să poată să evite lovitura și în același timp să poată să împungă cu spuna din sâmbii, împunge înspre gât, iar cealaltă vizează ușor jos. Dar în momentul în care se trece dintr-o, se fac acele două cercuri, aici apare împungerea cu această mână și controlul cu această mână. Da? Trecem la a doua secțiune. Da? Avem încă o tăiere, același lucru, se ratează spargerea gărzii și în momentul în care unul din adversari coboară, îi folosim timpul pentru a-l tăia de sus în jos. Ok? Da? Și ultima secțiune a formei. Da? În momentul în care el lovește la cap, folosim un blocaj și în același timp o împungere. Majoritatea oamenilor consideră că aceasta este o tăiere aici, dar nu este o tăiere, pentru că nu poți să oprești. Sabia oprește corpul împungându-l. Iar tăierea mâinii, pentru că armura samurailor permitea o tăiere doar pe interior, da? Pe exterior nu se poate tăia mâna, doar pe interior se poate tăia mâna. Tăierea se realizează tocmai prin coborârea mâinilor în lovitură. Pe măsură ce îl lovește, își taie singur mâna, în timp ce este împuns. Cam aceasta este, ok? Mai facem o dată această formă, da? Acum o să vedeți făcută iarăși, cursiv. După cum vedeți, aproape nimic nu se înțelege. Și ritualul de închidere. Aceasta a fost demonstrația noastră. Sper că a fost cu folos. Vă mulțumim foarte mult. Într-adevăr, după cum ați observat și noastră